Salutare colegii, sunt Dragoș Pirici. În acest video o să vă arăt cum se schimbă vitezele la un camion MAN din 2001 care are un schimbător de viteze cu bătaie. Așa arată inscripția de pe maneta schimbătorului de viteze. Deci la acest moment este la punctul mort. De obicei se pornește cu viteza 3-a, care ar fi drept în față, dar să le exemplificăm pe toate. Viteza 1-a în stânga, drept înainte, a doua se revine și drept în spate. Apoi se ajunge din nou la punctul mort. Pentru viteza 3-a, drept în față, a 4-a, drept în spate. Se revine la punctul mort și pentru a trece în a doua gamă, adică vitezele 5, 6, 7 și 8, se dă o bătaie la maneta schimbătorului. Ușoară. Se aude un zgomot și se simte la mână ca și cum ar trece peste ceva în cutia de viteze, iar la bord se aprinde acest martor la turometru, acest martor ca un H, care arată că suntem în gama superioară, adică putem accesa vitezele 5, 6, 7 și 8 și din nou 5-ul drept în față, 6-le drept în spate, 7-le la maxim dreapta și în față, 8-ul drept în spate. Invers, din 8 în 7, revenim la punctul inițial, ca să dăm pe a 6-a drept în spate, a 5-a drept în față și revenim în punctul inițial. Acum vrem să trecem dintre a 5-a într-a 4-a, îi dăm bătaie ca să schimbăm gama. Acum în partea stângă îi dăm o bătaie. Și din nou a 4-a, drept în spate, a 3-a drept în față, a 2-a la stânga și în spate, a 1-a drept în față. Se revine la punctul inițial. Pentru marșarier se dă maneta la stânga ca și cum ar trebui să intre între a 3-a, dar o mai forțăm un pic, se simte la mână cum trece peste ceva în cutia de viteze și se dă drept în față. Cam atât. Am uitat să vă precizez, când se schimbă gama, se trece din nou dintre a 5-a într-a 4-a, deci în gama inferioară, martorul s-a stins la bord. Mulțumesc! Să-l pun pe grup.